Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Dana Chera, sunteți la Adevărul de Viață. Suada Agaki. Niciodată n-am început prezentarea de la Adevărul de Viață spunându-vă numele invitatului. Vi-l spun pentru că îmi place cum sună. Și pentru că o să mai auziți de acest nume. Și să vă rămână foarte clar în minte numele. Este fizionomist și astăzi ne învață pe scurtătură, mă rog, o să vedeți, cum să citim pe fețe. Ce ne spune fața despre caracterul unui om? Cum arată mincinoșii? Cum arată cuplurile și compatibilitatea lor în funcție de fețele partenerilor? Ce spun fețele puternicilor lumii despre ei? Riscăm, nu cu Iohannis și cu Kövesi, riscăm cu Trump și Putin, dacă nu vă supărați. Fiți cu mare băgare de seamă și chiar dacă o să vă placă mai puțin pe alocuri informația, mai bine să știm decât să nu știm, zic. Mulțumesc foarte mult, Suada, că ai venit la Adevărul de Viață. Mulțumesc frumos pentru invitație. Ne întâlnim noi în hall, că Suada nu o să vă spun asta, știți că eu spun din casă că practic asta am toată viața mea asta am făcut, adică tot ce voiau părinții mei să nu spun vreodată musafirilor, asta făceam, adică Suada în hall cu soțul ei, sunt foarte frumoși amândoi. Pe domnul Agaki l-ați cunoscut tot la Adevărul de Viață, este numerolog. E o combinație foarte interesantă între cei doi, da? Și Suada se uită la mine așa și Andreea, care făcea onorurile, nu știu, și dau să mă prezint și stăm așa câteva secunde, două, ochi în ochi. Ochi în ochi. Se pare că ai observat. Se pare că da. Stăm 2 secunde ochi în ochi și eu mă gândeam, Doamne, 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 ce o zice omul ăsta despre mine? Probabil în mintea ei era ceva, poate că nu asemănător, dar oricum, sentimentul ăsta l-am mai avut o singură dată în viață, întâlnindu-mă cu zeci de mii de oameni în anii de presă, o singură dată. Cu Lidia Fecioru am avut sentimentul ăsta odată, când s-a uitat cu ochii ei albaștri a ei la mine și m-a fixat prima dată când ne-am întâlnit, am înlemnit, am înțepenit, mi-au înghețat toate măruntaiele. Suada, e foarte greu să treci de chipul ei, este foarte greu, este genul ăla de om care dacă nu vrea să-ți spună nimic, nu spune nimic. Care dacă vrea să spună foarte multe, spune foarte multe. Și e ușor frustrant așa, că, de exemplu, unul dintre subiecte este ăsta, legat de fizionomia mincinoșilor. Și chiar mă gândeam, zic, o fi zicând, ia să vezi tu cum ești tu, Chera. Chera ești, uite-te cum ești așa, ești așa, ești așa. Sentimentul că știi foarte multe despre fața unui om, adică citind fața unui om, știi foarte multe despre el, nu este ușor frustrant? Adică știi că nouă ne plac minciunile frumoase, adică vrem să nu știm, un zâmbet îi se pare mai drăguț decât o față serioasă, deși poate fața serioasă e mult mai sinceră decât zâmbetul respectiv, da? Nu-i frustrant să știi asta despre oameni? Nu te bagă într-o gogoașă? N-ai vrea să nu mai ieși din gogoașa respectivă? E de-a dreptul comic. E comic, nu? E de-a dreptul comic când începi și analizezi trăsăturile faciale a oamenilor din jurul tău și oricum cu toții suntem cititori de fețe. Fie că nu vrem, cu toții analizăm chipul unui om și cu toții vrem să cunoaștem un om și devine frustrant când vrei să-l cunoști și nu poți să-l cunoști, nu după ce l-ai cunoscut. După ce l-ai cunoscut te poți calma sau te poți gândi și acum ce mai fac, dacă mă mai interesează un om sau nu în sensul acesta. Și pleci așa pe stradă de la un dat sau în viață, zâmbind, că te uiți la chipul oamenilor și știi un singur lucru de la vechi înțelepți, și anume că oamenii au 3 fețe. Una pe care o văd ceilalți despre tine, una pe care crezi tu că o afișezi în fața celorlalți și încă una care este cea adevărată. Întrebarea e cine este dispus să își descopere adevărata față și nu că a rămas ceva de descoperit, de acceptat până la urmă, fiindcă atunci când nu știi cine ești, ajungi efectiv să imiți pe ceilalți. Ea nu este greșită, imitația în sine, pentru că din ea poți să înveți multe, că și eu trebuia să imit și tu trebuia să imiți la școală pe un profesor ca să poți învăța ceva de acolo, da? Prin imitație. Dar la un moment dat trebuie să te desparți de toate acestea și să te întrebi, îmi permis să fiu și odată autentic? Astăzi în lume se întreabă oamenii că nu mai găsim oameni autentici și toată lumea îl iubește pe un om autentic și automat când îl vede ca autentic, la un moment dat îl frustrează pe acel om, știi? Dana, toată lumea vrea un om sincer,
toată lumea, uite, acum dacă încep să vorbesc despre chipul oamenilor, toată lumea așteaptă. Hai să vedem ce ne spune și asta, cine o fi asta, o vine la televizor să ne spună și nouă despre chipul oamenilor. Dar odată ce încep să zic, știi, și găsiți un om sincer, nici chiar așa de sincer, te rog frumos, nu fi chiar așa de sinceră, că s-ar putea să nu rezistăm. Adevărul este un lux, apropo de titlul emisiunii tale, pe care puțini oameni și-l pot permite astăzi. Prea puțin și-l pot permite astăzi. Adevărul. Crezi că noi ajungem să transmitem cu fața noastră oamenilor lucruri care sunt neadevărate despre noi, adică reușim. Da. Înseamnă că suntem niște șmecheri. Adică dacă noi știm că suntem într-un fel și deja pervertim felul acela inițial de a fi la curat, de a fi, îl pervertim și ajungem și noi să credem despre noi că suntem altfel decât suntem, da? Asta e un soi de șmecherie supremă, am senzația. Ideea e că oricât de mare șmecherie ar fi, oamenii nu știu ce să facă cu această cică șmecherie, dacă e să o iau așa. Adică ea poate fi folosită, spui tu, poate fi folosită, dar este ca efect. Una ai vrut și altceva a ieșit. Eu una am vrut să arăt o față la televizor, să zicem, și altceva a ieșit până la final. Nu era mai bine dacă de la bun început eram eu însă, așa cum sunt eu. Tu cine ești acum, de exemplu? Ești prima față, ești a doua față sau ești a treia față? Prima față mi-ai zis că este ce văd oamenii la tine, da. A doua față ce cred oamenii că ai vrut tu să transmiți, nu ce zici tu că ar putea să înțeleagă oamenii din ce transmiți tu, și a treia față ești tu. Tu când ești tu? Întrebarea e alta. Dacă eu acum sunt eu, ceea ce eu mă străduiesc să fiu cât mai eu, o să zic oamenii, dai machiaj, dai far și tu minți cumva. Da, îmi asum asta, pentru că am venit în fața oamenilor care vor o astfel de minciuni, ca să o luăm așa, o față falsă, machiată, aranjată, frumoasă, da? Dar întrebarea e, tu poți să recunoști fața autentică? În sensul că... Adică să treci de toate cele? Eu mi-afișez fața mea autentic, dar nu poți să recunoști un hoț dacă nu recunoști și tu că ești un hoț. Eu pot să-mi arăt fața mea autentică, dar tu ți-ai arătat-o pe a ta ca să mi-o poți recunoaște, de exemplu, pe a mea? Eu analizez fiecare trăsătură luată separat. Asta înseamnă a analiza fizionomia sau tehnicile de citire a chipului implică analiza fiecărei trăsături luate separat. Și datează de peste 3500 de ani. Este o tehnică chinezească străveche. Și oamenii pe vremuri analizau chipul unui om ca să știe cu cine au de-a face acei oameni, dincolo de ceea ce om dorește să afișeze. Adică dincolo de machiaj, dincolo de păr, dincolo de orice fel de ajustare în zilele noastre prin operațiile estetice, poți să-ți dai seama, dincolo de orice, cu cine stai tu de vorbă cu adevărat în fața ta. Da, asta presupune... Eu rețin ideea asta, că nu poți să reperezi sinceritatea unui om decât dacă tu abordezi aceeași sinceritate. Da, și nu poți să recunoști un mincinos decât dacă ai două variante. Ori să fii mincinos... Ori cineva te învață cum să vezi minciuna. Ori dacă tu ești un mare mincinos, n-ai cum să nu-l recunoști. De aceea, de obicei, și în, să zicem așa, oamenii aceia care ajung în pușcărie, dar care fac lucruri extrem de rele sau urâte, unii dintre ei ajung să colaboreze cu cei care vor să caute pe viitorii oameni răi care poate să săvârșească ceva, pentru că ei intră direct în mintea criminalului. De exemplu, dacă e vorba de un criminal, fiindcă deja este setat, deja a comis-o și mai repede recunoști un criminal dacă tu însuși ești un criminal sau îți-l recunoști pe celălalt. Decât dacă te învață cineva cum să recunoști. Unul merge și învață și așa mai departe. E mai ușor să pui un hoț să prindă alt hoț, pentru că el știe și înainte ce ar putea să facă vreodată. Tu ai învățat cum arată mincinoșii. Da. Și eu, la rândul meu, sunt un om, da? Exact. Deseori ajungi să o spui altfel, nu neapărat că ți-ai dorit să minți, pentru că îți dai seama că omul nu are sistemul psihic pregătit să accepte un adevăr. Numai din aceste considerente și consider că fiecare om în această viață pleacă de la ideea asta, considerând că toți oamenii n-ar vrea să mintă pe nimeni, nimeni niciodată, dar pentru că vezi că celălalt n-ar putea să accepte un adevăr, spui, hai să-l mint puțin, și încă puțin, și încă puțin, și ajungi la un moment dat, da, să zici că, dom'le, unde a fost adevărul, Dumnezeu dar oamenii care vin la tine, de exemplu, care vor să știe despre ei, da, cum sunt, în ce fel sunt construiți, vin să afle adevărul sau vin să le spui tu un adevăr îmbrăcat într-o poveste frumoasă de cu prinși și prințese? Eu sunt o femeie foarte directă, Dana. Te suportă soțul tău? Mă iubește, nu trebuie să mă suporte. Dacă trebuia să mă suporte, nu mai rămâneam eu acolo, fiindcă nu asta e ideea. Păi înseamnă că asta, vezi, o să vorbim despre asta în câteva clipe la Adevărul de Viață. Cum, Doamne, iartă-mă, să stai lângă tine cu o femeie care te citește instantaneu. Deci intri pe ușă și ea știe tot. Înțelegi ce vreau să spun, nu? Când ai ceva de ascuns,
nu vrei să știe tot, dar când ai vrea să descopere ceea ce ai ca surpriză față de acea femeie, abia așteaptă orice bărbat ca să fie citit, dar într-un sens bun. Când are ceva de ascuns, nimeni nu vrea să fie citit. Corect, așa este. Spune-mi, te rog frumos, tu ai învățat să citești mincinoșii? Am învățat să citesc fețele oamenilor. Fețele oamenilor. Și cam atât. Dacă citești și vezi că e mincinos, ai aflat că e mincinos și tot așa mai departe. Cum sunt ei? Cum arată ei? Care sunt elementele de structură a feței, da, care conduc către ideea că un om ar putea să fie predispus să mintă că nu e mincinos atunci, în momentul ăla? Sau asta este o chestiune care rămâne, este o chestiune care fața stă. Trăsăturile stau, dincolo de operațiile estetice pe care le facem noi de-a lungul unei vieți. Ele stau, ele sunt acolo. Deci bănuiesc că sunt oameni care sunt predispuși să ocolească adevărul în fel și chip. Ca să înțeleagă oamenii despre ce este vorba, fiindcă poate unii s-au uitat la seriale gen Lie to Me sau altceva, unde acolo se identifică microexpresiile faciale ca să vezi dacă te minte sau nu, și anume ce fel de gesturi sau ce fel de mimică faci, limbajul feței, care și prin asta poți să identifici dacă un om minte, dar într-un anumit context. Da? Corect. Dincolo de asta, prin fizionomie sau prin analiza fiecărei trăsături faciale, tu vezi dincolo de orice fel de context dacă are predispoziție sau cum se numește potențial extrem de ridicat ca să devină un om rapid, mincinos în orice fel de context, chiar dacă nu este necesar, da? Există câteva trăsături specifice care se iau în considerare după regula lui 3, adică trebuie să verifici în 3 locuri pe chip, pe 3 trăsături specifice, dacă omul respectiv are potențial maxim ca să te mintă. Una, fața cu cât este mai asimetrică, adică este asimetrică, partea stângă a feței nu se aseamănă cu partea dreaptă a feței, un ochi este mai sus, mai jos așezat, sau obrazul acesta este mai lat, celălalt mai subțire, sau gura este strâmbă, pentru că există asimetrie pe chip. Oamenii aceștia sunt duali. Atenție mare, dacă omul a suferit accidente, paralizii faciale sau orice fel de boală, da, care se întâmplă să modifice chipul, există această posibilitate în care nu poți să le etichetezi pe acel om ca fiind un mincinos pentru că boala l-a modificat pe chip. Dar dacă nu și-ai verificat dacă e sau nu bolnav și totuși zici că nu și are fața asimetrică, omul are, să zicem, prima regulă care ar putea să devină un bun actor. Dacă mulți actori au asimetrii pe chip. De exemplu, și Jim Carrey, dacă ne uităm la el, are un ochi unul sus și unul jos. Fețele lor sau actorilor sunt asimetrice. Da? În mediul politic putem întâlni iarăși asimetrii, în avocatură putem găsi asimetrii, pentru că probabil există nevoia aceasta să fii altfel în primă fază, până la ajunge efectiv chiar și un mincinos, pentru că nu mai ai cum să o dai înapoi. A doua regulă este în felul următor. Cu cât gura, când o ține acea persoană închisă, este strâmbă, în stânga sau în dreapta, pur și simplu când e închisă, ea este strâmbă, oamenii aceștia strâmbă adevărul sau cuvintele lor sunt strâmbe, înflorite, ca să spun așa. Da? Apoi mai există încă o analiză care se ia în considerare și anume nările. Cu cât sunt mai expuse când privești un om din față, efectiv la același nivel, lui, da? îi vezi nările din față. Nările, da. Da, din față. Are nările expuse ca și cum ar avea încă o pereche de ochi expuși, ca să numim așa, încă o tură de ochi, de desubt de privirea acelui om, încât devine ca un naiv. E cu nasul pe sus și extrem de curios și de obicei oamenii aceștia evită să spună adevărul. Dacă puntea de aici, de la nas, este foarte îndoită, ca la copiii mici, foarte îndoi. Sunt oameni care au un profil foarte drept, da? Alți oameni au aici o îndoitură foarte acută. Oamenii aceștia deseori chiar strâmbă din asta sau povestesc așa, sau au o manieră cumva așa să se exprime. De obicei știi, Dana, ești foarte frumoasă așa, arăți foarte bine. De obicei au aici așa o strâmbătură pe nas sau nasul, efectiv dacă este ușor strâmb, ei strâmbă iarăși adevărul sau caracterul lor este strâmb. Da? E asimetriile de pe chip, cu cât sunt mai mari, da? Un ochi fuge în stânga, unul în dreapta, așa, la un moment dat, dacă chiar oamenii, unii dintre ei au strabism, nu neapărat boala în sine îi face să fie mincinoși, dar tind cumva să fie dual ca personalități și atunci nu te poți încrede deseori în ceea ce îi susțin cu foarte mare ardoare, oricât de mare ar fi puterea acelui cuvânt pe care îl rostește. Sunt chestiuni care vin pentru că te naști cu ele, adică vreau să înțeleg ce a fost mai întâi, ou sau găina. Deci o față asimetrică te duce către sau e ceva în tine care, completat de o față asimetrică, te duce către? Există studii în care dacă te culci cu un psihopat, există șanse sau riscuri să naști copil psihopat. Acum, dacă există predispoziție mare în familie cu tulburări de genul acesta, adică tulbură adevărul, tulbură pur și simplu toate cuvintele lor, evident, chipul moștenește și un bagaj genetic de la părinți sau de la străbunici, da? Sau de la bunici. Există șanse ca din bagajul, să zicem, genetic sau al trăsăturilor faciale să moștenești predispoziția. Dar dacă n-ai hrănit acel lup,
Foarte important ce spui. N-ai hrănit și nu i-a fost hrănit acel lup, uite, potențialul e atât de mare, da? Dar vine picătura necesară, da? Încât să izbucnească și psihopatul din el. Are eprubeta așa de plină, dar nu vine picătura care să-i umple, să zicem, paharul încât să se reverse, are potențial maxim, dar nu este hrănit acel lup sau acel potențial. Ca el să crească și să se și iște cu un impact. Alți oameni nu au avut potențial mare să mintă în viață, dar cu timpul, eu știu, valurile vieții sau legile pe care le-au făcut, au ajuns la un moment dat să devină mincinoși cu acte în regulă și tot chipul lor este asimetric deformat cu totul. Pentru că ori jobul în sine, ori situația a trebuit să învețe să mintă neapărat și asta se vede și pe față. Fața arată reflexia minții, dacă vrei. Se vede foarte clar ce anume ai gândit foarte mult și ce des ai ținut, încât pe chipul tău, după procesul de îmbătrânire, mai pare și trăirile pe care le-ai avut, sentimentele, boli, experiența de viață care îți modifică chipul. Eu acum de 10 minute de când vorbesc, fața mea oricum încet, încet tot se modifică în timp, în funcție de stări, de trăiri, factorul de îmbătrânire. Nu mai sunt aceiași de acum 10 minute. Absolut. Numai că nu se vede ușor cu ochiul liber. De exemplu, urechile cresc până la moarte. Oamenii când aud asta se șochează. Cum să-mi crească urechile până la moarte, da? Urechile cresc încet, încet până la moarte și se vede longevitatea oamenilor cu cât studiezi mai bine urechile lor. Poți să-ți dai seama, urechea arată ca și un copil nenăscut sau ca fătul. Poți să-ți dai seama după urechi... Tu ai urechile mari. Da, medii spre mari. Medii spre mari, da. Am fost la ea și am studiat chipul adevărat oamenilor care au condus țara asta sau cum arată chipul unui adevărat lider. Și există pe fizionomia lor ceva specific, și anume, urechile trebuie să fie mari. Este un act de curaj care l-au și înțelepciune. Buddha este reprezentat cu urechile mai mari și cu lobul cărnos. Să înțeleagă și să toate astea, nu? Sau cum? Este înțelepciunea. Acolo se vede înțelepciunea. Fătul, cum anume, constituția sa fizică și psihică, poți să-ți dai seama după urechi. De exemplu, există tulburări psihice sau copii care se nasc cu probleme, urechile sunt deformate. Poți să-ți dai seama după urechi că nu este 100% foarte bine structurat sistemul psihic. Îți dai seama de capacitatea sa intelectuală și psihică studiind urechile unui om. Deci, una la mână, urechile trebuiau să fie mari, cu lobul cărnos lipite de cap. Este era primul semn al unui bun lider sau conducător. 2. Când m-am uitat pe chipul lor, exact la Iași, Palatul Culturii, se vedeau toți liderii reprezentați acolo, în ordine cronologică, toată lumea poate să meargă să vadă. 2. Nasul lor era foarte lung și osos, da? Cu osul foarte pronunțat. Exact. N-aveau voie sau n-avea voie un adevărat lider sau, să zicem așa, conducător al țării să fie chel sau să chelească. Trebuia neapărat să aibă păr. Chiar dacă suferea de calviție sau era moștenit, nu era un semn bun. Exista Cartea Regilor scrisă de chinezi acum 3000 de ani, cum anume trebuie să arată chipul unui adevărat rege sau lider. Și cartea aceea a fost o controversă generală pe vremea respectivă, a vrut să fie arsă, pentru că au fost o echipă de fizionomiști pe vremea lor care au creionat chipul unui adevărat lider sau conducător. Mi-l poți spune așa în câteva cuvinte? Da, am început să-l descriu. Spui, dar urechile mari, lobul cărnos lipit de cap, nasul pronunțat și n-aveau voie să se vadă nările. Oamenilor care se văd nările, odată că pot ușor să strâmbe adevărul, cum am spus inițial, 2 la mână să zicem așa, dau afară foarte repede informații. Am înțeles. Extrem de repede. Un om n-are voie, care un om de afaceri sau ți un avocat sau ți un conducător sau lider sau un manager să-i se vadă nările din față, pentru că omul acela tinde să bârfească, să spună adevăr, eu știu, cuvinte care trebuiau să le păstreze, iar informația înseamnă bogăție. Ție nu se văd nările deloc aproape. Este perfect. Cât să pot să spun și cât să trebuiască să tac. Da, exact. Zi-mi, te rog frumos, așa, în afară de păr, părul să nu fie capul fără păr. Da. Așa, ce mai era important? Erau șacrizați toți când au aflat. Să înceapă să piardă părul din față în spate, ar fi un semn mai benefic decât să aibă o bucată de păr și dincoace să nu mai aibă, pentru că e pe bază de stres sau pur și simplu are activitate sexuală intensă, încât pierde păr aici în partea de sus și aici nu. Adică și rosește, dacă vrei, sămânța într-o altă direcție neconstructivă, nici pentru patru, nici pentru soție, nici pentru nimic. Așa, buzele trebuiau să fie foarte frumos creionate, bordura lor deasupra să fie perfect creionată, adică se vadă buza de sus care bordura în formă de M. Să nu fie perturbată această formă a buzelor, nu trebuia să fie nici extrem de cărnoase, nici extrem de săpate, adică să există o simetrie pe chip, pentru că oamenii aceștia rosteau cuvinte drepte, cu coloană vertebrală, restul poporului. N-aveau voie să aibă pomeți osoși sau să iasă oasele foarte tare în evidență, fiindcă oamenii aceștia aveau o doză necesară de cruzime încât să facă acte
să spunem așa, necugetate, să fie oameni războinici. N-avea voie să li se vadă oasele frunții ieșite foarte tare în evidență și nici să nu fie extrem de sprâncenați sau cu sprâncenele unite, fiindcă erau cu foarte mult testosteron, ca să zic așa, sau extrem de energici și foarte luptători, încât în nicio țară nu-și dorește război. Deci este un chip sau unui lider care nu este benefic poporului întreg să aibă chip de conducător. Incredibil câte lucruri. Incredibil. Stau și mă gândesc cam cum ar fi arătat conducătorul perfect, dacă el s-ar fi născut vreodată. Degeaba. Că fiecăruia îi lipsea câte ceva sau fiecare avea câte de ce zic degeaba? Pentru că chiar dacă l-aș aduce aici în față, da, să zicem că am găsit un potențial, nu este încă în mediul politic, nu este nicăieri, este un om simplu, nici el habar nu are cum a ajuns în fața noastră, de l-am luat noi să-l punem lider. În problema e alta, educăm un popor întreg să vadă și această latură care se numește ocultă legat de chipul unui om, pentru că i-a rămas ocultă și în umbră, fiindcă este mai bine așa. Nimeni nu mai poate acoperi fața. Da, exact. Putem vorbi despre numerologie, de exemplu, putem vorbi despre orice altă, să zicem, formă de cunoaștere, dincolo de ce vedem la televizor, și lumea va fi relaxată. Dar dacă vom vorbi de chipul unui om care apare la televizor, pe care nu mai poți să ascunzi. E foarte greu să-ți mai ascunzi fața. Propria ta față. Și au preferat să țină undeva sub cheie toate poveștile astea. Uite, avem în imagine cei mai puternici doi oameni ai planetei, Donald Trump și Vladimir Putin. Aș putea să spun un pic invers dacă mă întrebați pe mine, dar Putin și Trump. Cum vreți dumneavoastră? Ce poți să spui despre ei? Trump, eu nu știu dacă Trump este chel sau nu e chel. Nici acum nu m-am prins de chestiunea asta. Cert este că el spune că asta este părul lui și l-a avut așa dintotdeauna. Putin este un om care deja are prea puțin păr și din față și din față și din spate. Adică și oricum l-ai privi. Da. Da? Urechile, cum îți par urechile lor? Spune-mi despre ei, cum îi simți pe cei doi? Ca să nu intrăm în politica din România, că aici este o devălmășie. Dincolo de orice se scrie despre acești oameni, fiindcă eu nu fac politică și nu e cazul, dincolo de tot ce se scrie, analizăm doar chipul lor. Hai să luăm întâi pe Vladimir Putin. Te rog. Domnul Vladimir Putin. Pe toate, să spunem așa, canalele de socializare unde sunt astfel de informații legate de fizionomie, mai ales la ruși, deja sunt foarte mulți de acord că acest chip pe care noi îl vedem astăzi nu este același chip care a apărut atunci când a urcat pe scena, să zicem, politică. Interesant. E ca și cum ar fi altcineva. Da. E altcineva, da. Da. Chiar dacă se pot face operații estetice, chiar dacă orice, există foarte mulți fizionomiști în limba rusă care predau efectiv pe canalele de socializare, unde îți arată foarte clar ce se poate modifica. Ce nu se poate modifica niciodată, oricât de multe operații și-ar face orice fel de om, sunt distanțele dintre trăsături, în general proporțiile. Da? Acum, poate că este același om, poate că nu, eu nu sunt cineva ca să știu asta, dar știu doar să citesc chipul. Și anume, omul acesta are pomeții foarte proeminenți, da? Dacă ne uităm la el față de Trump, facem acum o paralelă. Înseamnă că, hai să vedem la modul general ce înseamnă. Pomeții înseamnă ambiții mari, vanitate și foarte multă putere de conducere și mândrie. Da? E o mândrie. Una poate să fie o mândrie necesară, dar nu e neapărat o virtute. Dar mândria, în cazul acesta, poate ajuta. În față de Donald Trump, care nu are pomeții proeminenți. Chipul lui, dacă vrei, este foarte, al lui domnului Donald Trump, hai să spunem așa, o foarte mare discrepanță dintre toate trăsăturile față de celălalt om. Nu căutăm frumusețe pe față, căutăm numărul de aur. Și nu găsim numărul de aur pe cel din stânga. Să definim numărul de aur. Numărul de aur, există anumite măsurători care se fac pe chip, unde se vede, să spunem așa, omul plăcut când te uiți la el, nu-ți zgârie retina în sensul că ceva nu e în regulă, parcă nu se potrivește gura un pic, cu ochiul cu nasul, e ceva o dezordine. Îl găsești la vreunul dintre ei, numărul de aur? Este fața vreunuia dintre ei mai aproape Domnul Vladimir Putin are numărul de aur până la nas, de la filtrul în jos, dincoace, bărbia sa este mult prea scurtă. Exact, în comparație de restul feței. Asta ce înseamnă? Bărbia înseamnă voința și longevitatea. Din păcate, acolo nu apare atât de mult, să zicem, potențial. Mai ales după vârsta de 60, 50, spre 60 de ani, că se văd și anii pe chip, se pot interpreta, bărbia sa este deficitară, adică nu are susținere aici, în partea inferioară, față de celălalt. De exemplu, problema în partea cealaltă este că nu are suficient de multă susținere pe partea mediană, adică nu are pomeți proeminenți. Gura sa este extrem de mică. Cu alte cuvinte, nu știu care va rezista mai mult în general, dar eu consider că chipul lui Vladimir Putin este un chip, să spunem exact așa în fizionomie, de lider născut.
celălalt poate să fie un lider născut, dar nu într-un context ca acesta. Acolo există mai mare rezistență. Deci mai degrabă Vladimir Putin lider decât Donald Trump. În acest context, luând în calcul fizionomia. Da, luând în calcul fizionomia, are mai multă, să spunem așa, verticalitate prin prisma faptului, nu știm cine e, da? Un om cu pomeții proeminenți și un nas mai lung în zona aceasta decât celelalte trăsături este un om care are verticalitate, un om care arată așa, ca și cum stă ca un rege are chipul. Toți regii au zona aceasta mult mai lungă și conducătorii de la Palatul Culturii. Asta înseamnă chipul unui lider. Da? Indiferent cine ar fi, că este acolo, că este la piață, că este oriunde putem găsi chipul unui lider. Avem nevoie de lider și la piață. Unul trebuie să urle la un moment dat, gata, strânde tarabele, că s-a terminat piața. Urlă, sigur, este cu nasul mai lung decât al celorlalți. Este un om care are verticalitate. Și aici, la ei, dacă stăm și ne uităm, mă mir că și-au expus palmele. În India se studiază și liniile din palmă și mâinile. Foarte interesantă observația, că mă uitam acum, zic, câți oameni specialiști între limbajului trupului și chiromanție și temirce ar putea să studieze fotografia asta. Și-au expus palmele, da, ai spus, te rog. Da, dacă ne uităm, de exemplu, la curțile regale, acei oameni când apar, de exemplu, că e prințul Charles, că e prințul William, că oricine ar fi, oamenii aceia, dacă chiar salute, își mișcă într-una mână, nu o să vezi niciunul surprins. Și ușor așa, niciodată așa, foarte rar așa. În India sunt foarte mulți, să zicem, analiști pe mână, pe chirognomie, analizează mâinile. Mâna nu o poți modifica, nu o poți supera, nici nu prea te interesează asta. Și un lider care își expune mâinile, da, e vulnerabil, nu are informațiile suficiente sau necesare încât să aleagă altă variantă de a-și expune palma. Acolo se vede sistemul psihic, sistemul emoțional și, dacă vrei, constituția fizică. Jung, psihiatru, a studiat liniile din palmă și forma mâinilor și a făcut asocieri cu psihicul unui om. Dacă e să ne uităm la domnul Vladimir Putin, mâna sa este mult mai cărnoasă decât a celuilalt. Are aici plapuma, adică, cum spun eu, plapumele acestea de aici, inferioare, sunt mult mai cărnoase, este mult mai energic și mult mai hotărât decât celălalt om. Repet, oricât de hotărât ar fi unul în limbajul său pe care îl folosește, unul care tace și face este deseori mult mai hotărât decât unul care doar vorbește și eventual alege să nu mai facă. Hai să ne uităm puțin la forma mâinilor. Avem niște imagini aici care ne-ar putea ajuta. Te ascultăm cu mare atenție, Suada. Da, mâna, cea din dreapta, ultima, aia cea mai subțire, este o mână psihică, e mâna unui om sensibil. Dacă vreodată întâlniți o astfel de mână, astfel de om este extrem de sensibil și deseori bolnăvicios. De obicei este o mână feminină. Dacă întâlnim la un bărbat, poate fi cleptoman sau un om care ar putea să lucreze cu lucruri extrem de fine, n-ar avea voie să atingă bani, bijutier, n-ar avea voie să atingă bani sau pacienți bolnavi, pentru că este extrem de sensibil și poate deveni ipohondru, adică intră el în stările acelui om, fiindcă empatizează extrem de tare. Da. Mâna penultima, ca să o luăm așa, unde scrie acolo Square Palm, mâna aceea este o mână a unui afacerist, unui om care poate să facă afaceri, de obicei într-un mediu gen cadru militar, cadrul, eu știu, medical, în poliție, foarte mulți detectivi au o astfel de mână. A treia, da? Numărând de la stânga la dreapta, a treia mână, că am luat-o eu thinking, invers. da? Adică... Da, thinking hand. Acea mână este foarte bună care să lucreze într-un cadru. Este undeva. Foarte cuprinzătoare, am senzație, este foarte adunătoare, nu știu. Da, unde este nevoie să lucrezi într-un cadru, adică ți se dă deja ce ai de făcut, tu trebuie doar să stai, să gândești, să analizezi, să le structurezi, să le rezolvi. Așa, mâna unde scrie practică sau practical hand, acea mână ar trebui să învârtă afaceri foarte mari, gen tranzacții imobiliare, oameni care lucrează cu terenuri, cu foarte mulți bani. Este o mână tipică. Oamenii deseori se mai uită la fețe, de la mâini mai puțin. Poate că de acum încolo vor privi acele mâini. Mâna practică, adică facem ceva practic. Nu stăm atâta să filozofăm, domnule, hai să facem ceva practic. Iar mâna prima, cum are se numește, intuitiv, acolo este o greșeală, probabil de pe internet a fost preluată informația. Ea nu este o mână intuitivă, ultima este mână o intuitivă. Cea cu feeling-ul, da? Da, cu feeling-ul. Prima este mâna elementară, se mai numește, este mâna, să zicem, unui țăran sau unui muncitor sau unui om care merge și lucrează câmpul. Pare foarte dezordonată și foarte... Da, este un om care nu este atât de axat pe plan psihic, intelectual să lucreze, ci este probabil empatic sau fizic sau muncește mult mai mult. Nu este o mână, să zicem, elegantă în sensul acesta sau fină, ci din contră caută lucrurile bazale sau, zicem, materiale ca să-și asigure traiul de mâine. Sunt și excepții, Suada, apropo de mâini, de felul în care sunt construite mâinile, sunt și excepții. Spre exemplu, mâna profesorului Pesamos, care era de vreo 3 ori mâna ta și de vreo 3 ori și jumătate mâna mea. Având în vedere că toate degetele pare mi se mai lungi decât ale mele.
era o mână uriașă care făcea lucruri foarte fine, opera copii de 1,5 kg. Exact, se spune că cu cât mâna este mai mare, mai masivă, și asta în proporție cu tot corpul, cu cât mâinile sunt mai mari, cu atât mai mult acești oameni vor lucra lucruri extrem de meticuloase. Incredibil. Se spune că cel mai bun ceasornicar din lume are cele mai mari mâini care s-au întâlnit în rândul ceasornicarilor. Da. Fiindcă lucrează cu lucruri fine. Cu cât mânuțele sunt mai micuțe, și am văzut doamne așa, robuste, hotărâte, așa, și au degetele așa de scurte, ele tot timpul lucrează cu mase mari de oameni. Ele trebuie să rezolve repede, ele n-au răbdare, cu meticulozitate. Dom'le, ori mi-aduci hârtia, ori nu mi-aduci, pa, la revedere, nu stăm aici la povești, da? Cu cât mâna este mai micuță, cu atât trebuie să învârtă lucruri mari, mase mari, eu știu. Cu cât ea este mai lungă? Da, lichidator de apartamentele bătrânilor care au murit și n-are cine. Și ea se duce și face exact așa, curățenie, vinde tot acolo. Poate să aibă anticariat sau magazine unde se fac tranzacții mari. Da. Revenim cu forma feței. Este senzațional prezența Suadei la Adevăruri de Viață. Sunt convinsă că aveți foarte multe lucruri de lămurit. Subiectul este extrem de vast. Ea a studiat foarte mult. Nu se poate într-o emisiune de o oră să cuprinzi toate cele, dar pe scurtătură încercăm să ne dăm seama de lucruri importante, astfel încât să ne fie mai ușor între ale comunicării, una peste alta. Una peste alta. Revenim în câteva clipe, vă aștept la Adevăruri de Viață. Sunteți la Adevăruri de Viață și mă uitam acum la limbajul trupului. Pe mine m-ați văzut totdeauna, sunt peste mese, adică, iertați-mă, dacă este o masă undeva, eu sunt peste mese. Practic, mâinile mele sunt undeva către invitat, mai am puțin și la ating. Dacă stau pe scaun, sunt aplecată în față, da? Nevoia mea de a cunoaște, de a ști, de a afla cât mai multă informație vine din poziția în care sunt eu în acest moment, da? În relație cu invitații. Niciodată nu o să mă vedeți la Adevăruri oriunde sau în vreo emisiune să stau și eu ca un om așa, cum se stă pe un scaun, cu spatele lipit de spătar, da? Și cu o poziție dintre asta omenească. Nu, tot timpul sunt pe jumătate de scaun, așa, mai să cad, mai să mă dezechilibrez. Asta arată o nevoie foarte mare de a afla informații pentru mine și pentru dumneavoastră, în ordine inversă, pentru noastră și pentru mine. Nu, în același timp, pentru mine și pentru dumneavoastră, de la invitații pe care i-am la Adevăruri de Viață, de exemplu. Suada Agaki, spuneam, o să mai auziți de numele ei. Mie mi se pare un om extraordinar. Eu dacă aș fi șeful SRI-ului, te-aș lua la mine în echipă, de exemplu. Dacă aș fi orice șef, aș vrea să am un om ca tine undeva în dreapta mea, că e un fel de, cum să zic, de înțelept al tribului, știi? Omul care știe cât mai multe lucruri despre chestiunile astea care sunt foarte delicate, unele dintre ele foarte ascunse. Este foarte prețios în tabăra oricărui individ care conduce vreo instituție. Sunt foarte prețioși oamenii aceștia, ca și numerologii, ca și cei care studiază toată zona asta ezoterică, sunt foarte prețioși. Duhovnicii, de asemenea, ați văzut președinții, fiecare președinte are un duhovnic al lui, merg, se duc prin mănăstiri, se duc, stau acolo cu orele, se golesc de toate cele ca să se încarce, ca să afle un sfat, ca să vadă unde nu mai văd. Foarte prețioși acești oameni. Revenim la forma feței. Da? Ce spune forma feței despre un om? Avem câteva imagini și o să le comentăm. O să ne arate colegii noștri în câteva clipe. Ce fel de față ai tu, de exemplu? Fața ta este ovală? Ovală. Un diamant, da. Da. Este mai ușor să înveți formele fețelor, sau mai bine spus, să le interpretezi, dacă folosești următorul sistem. Împarți fața în 3 părți, de la inserția părului până între sprâncene, dintre sprâncene sub nas și de sub nas până sub bărbie. Da? Zona care predomină cel mai mult, de exemplu, fruntea este extrem de înaltă față de celelalte 2 zone ale feței, oamenii aceștia sunt foarte extrem de mentali. Au nevoie de timp de gândire. Ai un soț care are fruntea mai înaltă decât celelalte 2 etaje și asta se analizează foarte, foarte exact etajele feței. Nu ne interesează foarte tare forma, fiindcă etajul care predomină automat îi creionează și acea formă, să zicem, da? De diamant înseamnă că etajul acesta este predominant, că ies poate pomeți în afară. Ai un soț cu frunte extrem de înaltă, largă și bombată și tu vrei de la el repede acum să facă ceva, dă-i omului timp, dă-i timpului timp, pentru că este ori foarte creativ, ori analizează foarte profund. Dacă etajul median este foarte lung, de exemplu, cum avea și domnul Vladimir Putin, zona aceasta, sunt extrem de meticuloși.
Contează pentru ei ce spune societatea, ce spune lumea, ce vrea lumea, pentru că sunt idealiști. Așa e și tu, zona aceasta, prima și a doua mai lungă. Adică este o ființă creativă, Dana, și extrem de meticuloasă și idealistă, perfecționistă. Pentru că cele 2 etaje sunt cele mai predominante. La mine și la tine suntem la fel, aproape la fel, da. Aproape la fel. Evident există așa. Sunt oameni care au zona aceasta mai lungă și mai proeminentă, sunt extrem de carnale acești oameni. Fața asta triunghiulară, nu? Da, cu baza jos sau trapez cu baza jos poate să fie. Din imagine, da, a treia. Dacă vrei triunghiulară sau se mai numește trapezoidă cu baza jos în funcție de cum e desenată partea superioară. Sunt carnali, oameni care le trebuie senzații, trăiri fizice odată. Fie că trebuie mâncare bună, femei, bărbați. Orice înseamnă distracție. Neapărat trebuie să satisfacă nevoile bazale. Dacă ai un mare domn undeva și vezi că are zona aceasta mult mai lungă și buza de jos, presupunând că este și ea cărnoasă, că trebuie după regula lui 3, oricât de la costum ar fi și aranjat și, eu știu, se ține pedant, așa cumva, așa și important. Da? Dacă îi propune din start, domnule, nu mi-analizați acum dosarul acesta, ci haide să mergem puțin jos până la restaurant. Am văzut 2 domnișoare drăguțe care servesc acolo, nu vrei să ne uităm peste dosar acolo, pentru că ar fi bine să și mâncăm ceva între timp, să bem și să ne uităm la alte Cu siguranță va cupla deja ei creează senzația de deja vu, ca și cum te știi de o viață. Că adevărata artă nu este să te duci la un om și să-l descrii așa. Ce poți să-mi spui de fața mea? Ce interesant, asta a fost interesant. Ce adevărata artă este să ajungi să te comporți cu acel om așa cum tu l-ai citit. Pentru că îi crezi omului că îl știi deja. Și orice om abia așteaptă să-l știe cineva odată, fără să mai zică vreun cuvânt. Adică te apropii de el foarte tare, te simte ca pe ceva foarte aproape cald. Și atunci dacă un om se simte cald în prezența ta și încălzit de prezența ta, este el. Da. Este el. Rupi din barierele astea care sunt extraordinar de multe. Mai avem niște fețe acolo. Mai avem niște fețe pe care nu ne-am uitat. De exemplu, prima față, fața rotundă? Sau care este cea rotundă? Da, fața scrie ovală. Rotunda a doua acolo. este. Da, a doua este rotundă. Acești oameni se mai numește că este chipul unui om de tip lună. Da, e foarte intuitivă acea persoană, are fluctuații de stări, nu te poți baza foarte ușor pe acești oameni, fiindcă ei sunt ca un bulgăre care se rostogolește, sunt foarte mari petrecăreți sau oameni cu care să, eu știu, călătoresc să faci orice altceva. Prima față, care este cea ovală, este chipul unui perfecționist acolo. Cu cât e mai prelung chipul, de exemplu, cum avea regele Mihai sau oameni așa cu un chip, zicem, prelung, oval, sunt oameni mai reținuți, mai introvertiți, mai reci, mai detașați. Cu fața, am spus, triunghiulară apare acolo, sunt oameni carnali, materialiști acolo. Tot ce înseamnă nevoile bazale trebuie acele asigurate. Nu ne interesează carte. Fie că este trapez invers sau este triunghi cu baza sus sau cu baza jos. Nu, trapez cu baza jos sau triunghi cu baza jos. Oamenii aceștia au predominantă partea carnală. Adică și când este mai sus, mai lat decât jos? Da, este trapez cu baza sus sau triunghiular cu baza sus. Sunt oameni creativi sau oameni care le trebuie neapărat timp de gândire. Am înțeles, că ai spus la început. Da. Fața acolo apare lungă, e un oval mult mai alungit, cu cât se alungește chipul, cu atât oamenii aceștia au probleme de relaționare. Cu cât fața e mai rotundă, cu atât mai repede poți comunica cu ei. Adică se închid în ei, nu știu cum se inicie, nu știu cum să comunice, au deseori frici inexplicabile, poate să sufere de atacuri de panică sau orice altceva. Foarte rar o să vezi un om cu fața lată, pătrată sau dreptunghiulară, să aibă el atacuri de panică sau să fie temător, pentru că este un chip, să spunem așa, care se bazează el pe el însuși și nu are astfel de... Potențialul este foarte mic ca să aibă el atacuri de panică. Cu cât fața e mai îngustă, ovală, prelungă, cum vrem noi de acolo, cu atâta există șanse mari să devină mai panicos. Aici avem și fața pătrată, este chip de lider. Cu cât fața este pătrată sau dreptunghiulară, pus în picioare, dreptunghiul, așa au mari lideri. Dacă ne uităm în jurul nostru, fie că sunt manager, fie că sunt șefi undeva, administratorii ei conduc pe cineva, acești oameni sunt, să zicem așa, echilibrați ca ființe și de obicei au strategii în cap bine puse la punct, au scopul lor. Ești sau nu ești lângă ei, oricum își urmează scopul. Și dincolo să-i fața în formă de inimă, acești oameni sunt extrem de emoționali. Chiar dacă zona prima frunții este, să zicem, proeminentă, da? Că are creativitate, că este o ființă mai mentală, faptul că jos bărbia este extrem de ascuțită sau se termină brusc așa, poate să aibă așa crize de isterie sau brusc așa izbucnește, plânge, nu se poate baza nimeni pe acea femeie sau pe acel bărbat, fiindcă tinde să nu aibă
să spunem așa, rezistență psihică. Pui o presiune psihică, uite așa, de sus în jos pe capul ei, sau îi pui pur și simplu o armată de oameni pe care să-i gestioneze, la un moment dat va ceda, fiindcă nu are pe ce să se sprijine. Exact așa. Dar vezi cât de interesante sunt lucrurile astea, că practic dacă din natură, dacă orice obiect l-ai pune în forma asta să stea, n-are cum să stea, că n-are pe ce să stea. Da, e ca și apa, știi, când vrei să dai cuiva o informație, exact. E ca și cum ai da cuiva o apă. Unii se vor adăpa, iar alții vor face gargară. Exact așa. Eu acum torn apă, știi, și le explici oamenilor așa și totdeauna de jos în sus se umple. Dacă de sus când torn ceva pe un chip, indiferent cine ascultă, și nu are jos unde să se umple și se umplă cum? Prea brusc, așa, deodată. Adică nu rezistă foarte mult acești oameni, în general, unor informații noi. O să avem și cupluri, trecem prin câteva cupluri ca să vedeți compatibilitățile în funcție de fizionomie. Avem imagini, în clipa în care avem imaginile vorbim despre asta, cât timp îți trebuie, cât timp îți ia să focusezi, să scanezi fețele oamenilor, Suada? Depinde că în ce scop. Dacă vreau să fac o analiză profundă, îmi trebuie mult. Dacă vreau să știu imediat cu cine am de-a face, e suficient 4 secunde în general ca să 4 secunde ca să-ți dai seama. Da, ca să vezi cu cine ai de-a, cum să-l abordezi pe un om. Cam toată lumea face asta, nu doar eu, dar numai că nu cunoști limbajul să-l interpretezi rapid dacă nu ai informația ce înseamnă. E ca și cum mergi cu mașina, știi? Nu-ți trebuie mult decât să eviți o groapă, că ți-ai înmagazinat informațiile. Cum să faci asta? Corect. Iată câteva cupluri. Michael Douglas, Catherine Zeta-Jones. Da. Bărbații, dacă îi întâlniți vreodată cu pleoapele vizibile, cum le are el, și ea nu le are vizibile, că eu mă la primul lucru care vreau să văd o compatibilitate. Da? Asta caut personal, că știu, să zicem, unde să mă uit, oamenii pot învăța, evident, dacă vor. Faptul că lui se văd pleoapele, adică când deschizi ochii și ți se văd pleoapele, da? Ca și cum l-ai vrea să-l dai cu fard, de exemplu. Uite, putem să-l machem, să zicem așa. Da. La ea, în schimb, ochii pleoapele... deschiși, ea trebuie să închidă ochii ca să poți să machezi. Exact. La ea ei nu-i se văd pleoapele. Are arcada, imediat cum deschide ochii, se lovește pleoapa în arcadă, s-a ascuns acolo. Cu cât pleoapele sunt mai vizibile, oamenii aceștia sunt extrem de profunzi. Dacă se îndrăgostesc, profund se îndrăgostesc. Dacă se dezamăgesc, profund se dezamăgesc. Totul extrem de profund. Cu cât sunt pleoapele mai mari, cu atâta totul este extrem de profund. Nu, ni se văd pleoapele? Ți se văd pleoapele, să știi. Știu. Deci vin și eu și spun Suadei, vă dați seama, de pe scări, așa. Da. Suada, ți se văd pleoapele. Da, poate să-mi spui, eu nu mă deranjează, orice noutate este binevenită. În schimb, cu cât pleoapele sunt mai ascunse, de exemplu, așa are poporul chinez, japonez, unde se văd pleoapele, sunt calculați. Nu că nu simt, dar totul este sigilat, cum se numește, orice informație. Camuflată, da. Mă iubești? Da, te iubesc. Atât. Adică nu o să aibă trăirea necesară să spună. Și dintre ei doi, el este mai, să spunem așa, oricât de feminin ar fi ea la chip, pe mine nu-mi interesează cât e de aranjată o femeie. El este cel care are nevoie de profunzime, de idealism, de romantism, de trăiri, iar în schimb ea, da, te iubesc, hai să facem treabă. Da, sigur că nu, hai să facem ceva, hai să facem ceva. Oamenilor care la noi se văd pleoapele, ei trebuie să facă ceva. Cum să nu facem ceva? Dar ai văzut că femeile au tendința de a se machia astfel încât să-și ascundă pleoapele. E o nebunie? Să-și ascundă sensibilitatea. Da, trăirea să fie cumva sigilată, așa, să nu ți se vadă ca și cum pleoapele. Mie mi se văd. Să te descriu sau nu oare? Nu, lasă nu. Mă gândesc dacă o să o fac sau nu, dar... Poți să faci dacă... Asta e un exercițiu de sinceritate, că suntem la adevărul de viață. Spune-mi exact că sunt o scorpie. Toată lumea spune că sunt o scorpie. Nu o să vii tu acum să spui că nu sunt o scorpie. Dă-mi voie, dacă vrei să spun efectiv de pe chip. Când vedem un chip ca al ei, da? Din tot ce vedem acolo, dacă ar fi să îți acoperim și telespectatorii poate să facă acest exercițiu. Să stau fața la cameră? Să-i acoperiți, dacă vreți, de la nas și nasul împreună în jos, să vă uitați doar în privirea ei și numai în privirea ei. Acolo se simte, dacă vrei, copilul care nu a fost niciodată ucis din ea și extrem de multă nevoie, dacă vrei, de iubire care să o ofere, nu să o primească în mod necesar. Este suficient. Poți să te numească câți oameni vrei tu scorpie, dar numai scorpie nu poți să fii. S-a terminat. Mai terminat. Că este necesar ca să aperi copilul acela din tine. Numai pentru asta îi faci-o, pentru nimic altceva. Și știu că ai lacrimi în ochi acum, dar este de fericire. Da, știi că suntem ușor empatice și le-ai și tu puțin. Da. La următorul cuplu să trecem. Așa. Acum că practic ne-a distrus emisiunea și mitul foarte tare. Sean Penn și Charlize Theron. Da. Aici avem un chip, dacă vrei, de obicei ce se aseamănă se adună.
are fața unui om, să spunem așa, consumat. Exact. Cine? El? El, da, a unui om consumat. Când văd un cuplu, când ea este mai înaltă, nu știu dacă are tocuri sau nu, dar chiar dacă ar putea tocuri, mai înaltă are nevoie el, să fie decât el. De obicei, dacă vrei, el domină și ea este cea dominată acolo. Este o femeie, în general, e un cuplu de materialiști aici. De obicei, un cuplu care se asociază să rezolve o treabă, să facă o treabă afaceriști. E ca și cum el e șeful acolo și ea execută, da? În cazul acesta este un cuplu care se axează doar pe afaceri sau au un viciu în comun. Un viciu, atenție, un viciu, fie că le place alcoolul sau o activitate sexuală ciudată. Ei s-au unit ca și cuplu pe baza unor tulburări, să spunem așa, psihice, care comune, care pe noi ne țin împreună. Întrebarea adeseori pe care o întâlnesc, știi, printre oameni, dar care este secretul, eu știu, într-o căsnicie să dureze mult timp? Care este secretul unei căsnicii de durată? Și le spun așa, dacă vreodată veți dori să aflați care este secretul unei căsnicii, eu cred că v-ați șoca dintre cei doi, fiindcă cu siguranță au aceeași nebunie pe care o împărtășesc împreună și nu s-ar potrivi acea rețetă a lor cu rețeta ta. Da. Au ei nebunia lor. Ce vrei tu? E ceva comun acolo, știut numai de ei, spui tu. Ce e comun. Deseori le spunea, știu, oamenilor, găsiți-vă prieteni cu aceleași tulburări psihice ca ale voastre, că cu siguranță o să vă înțelegeți bine. Alții se uită la televizor acum și ce vorbesc femeile astea două aici, știi? Așa. Fiecare, dacă vreți, cu grupul său, care împărtășesc aceleași idei. În cazul ei este o femeie extrem de... Ea ar putea să meargă și cu o altă femeie dacă și-ar propune vreodată, adică împărtășesc cu siguranță anumite activități foarte interesante. Adică are potențial să împărtășească, să împartă jucăriile cu frățiorul ei, nu contează cât se duce. Au fost o vreme împreună, nu mai sunt împreună, să știi. Da, ca idee. Nu, ca și cuplu eu descriu, nu am cum să știu viața tuturor. Dar e interesant când ea este mai înaltă decât el? Cum? Când ea este mai înaltă decât el? N-are voie o femeie să fie mai înaltă decât un bărbat, legat de longevitatea unui cuplu, să zicem așa, cum caută toată lumea, sănătoasă, de rutină. Depinde fiecare ce caută. Nu e în standarde. Da, noi căutăm standarde, dar se pare că tot ce înseamnă standard în ziua de astăzi ne face din ce în ce mai nefericiți. Și tot ce înseamnă ieși din afara standardului, întâi trebuie să dai în haos, din păcate, care tot nefericit te face până îți găsești echilibrul sau unicitatea. Și când ea este mult mai mică și el este foarte înalt? Aici e foarte interesant. Când văd așa un cuplu, ea este micuță de statură, cu un cap decât el, acolo te-ai întâlnit cu șefa în casă. Nu, oricât ar vrea acel bărbat să fie dominator în casă, nici măcar nu-și dorește, adică nu e ceva ce îl deranjează, din contră. Pur și simplu. Ea conduce în casă și nu prea recomand să fie el cu un cap mai înalt decât ea. În general, e posibil să aibă, la începuturi am observat asta, probleme în a crea un copil sau legat de copil până iese. Dar cu cât e mai mare discrepanța, e foarte firavă și micuță și el este extrem, extrem de înalt și masiv, am văzut că există șansa să creeze, să spunem, un copil, ori foarte greu ajunge ea să aibă copii, ori dacă este un copil cu probleme. Da? Interesant. Cu cât ea este mai micuță de statură, ea e cea care domină relația în general și el este acolo un sprijin alături de ea deseori. Iată, da. Îi știi, da? Brad Pitt cu prietena lui, Jolie. Da. Aici, când vedem un bărbat care are fălcile atât de bine definite, adică zona asta este extrem de osoasă, așa, aici are nevoie acest bărbat efectiv de trăiri extrem de intense, oarecum așa, hai să spunem, cu bătăi în cuplu. Dacă nu are pe cine pocni, nu se simte bine. Acum, dacă ne uităm la ea, ea nu este genul acela de femeie care are nevoie să fie pocnită, fiindcă nici ea nu are atât de mari și late, dar este destul de mult pentru o femeie. Are și pomeți extrem de osoși, și rece și detașată. Ei doi, ca și cuplu, când au format, au fost exact așa ca și în filmul acela, că m-au întrebat și alții cu ce părere am, ca și în filmul acela Mr. și Mrs. Smith. Da. Exact așa a fost și ei ca și cuplu și asta a fost sarea și piperul în viața lor, pentru că amândoi sunt extrem de tăioși la chip și când vezi chipuri tăioase, ce înseamnă tăios? Pomeți sunt extrem de osoși, fălcile sunt osoase și el la fel tot e osos, la ei se aude în casă scrimă sau bătăi, sau efectiv trebuie să aibă o cameră cu tatami unde să se ia la bătaie, fiindcă după ce se bat fac dragoste, după ce fac dragoste se bat, adică asta este ceva intensiv acolo în casa lor. O pasiune dintre asta... Da, este, dacă vrei, ceea ce unește pe acești oameni împreună. Tulburarea psihică comună, despre care vorbea Soana mai devreme. Oamenii deseori caută în cuplu ce anume ar putea să apară care să ne despartă, de eu caut efectiv în cuplu ce ar putea să fie pe fețele noastre sau în care viața noastră, care să ne mai dăm încă o șansă. Cine mai ține? Oare cine ține? Pe asta ar putea ei să-i țină. Bun. Trebuie să ieșim din emisie, doamnelor și domnilor. Suada Agaki, a fost extrem de prețioasă întâlnirea cu Suada astăzi, foarte, foarte, foarte prețioasă. O să o mai chemăm la Adevăruri de Viață dacă va vrea să vină. Cu mare drag. Doamne ajută-ne.
și, mă rog, voiam să întreb dacă e bine să încercăm să ascundem cum suntem. Uite, ne contorsionăm când întâlnim pe cineva despre care știm că ar putea să ne citească. Da sau nu? Să ne contorsionăm sau să ne lăsăm așa în voie? Fii tu însăți. Doamne și fii tu ajută! schimbarea care vrei să o vezi în lume. Mulțumesc tare mult, Suada! Doamnelor și domnilor, rămâneți la Adevăruri de Viață!